Ce faceți, bă, prăduitorilor? Nu știu, nu mă pricep să filmez vloguri. Nu mă pune să filmez vloguri, că nu mă pricep. N-am mai făcut de mult așa ceva. Un subiect interesant, aș spune eu. Pentru că mai 2 zile și împlinesc 2 ani de când sunt în Austria și asta înseamnă că atunci când o să postez clipul ăsta o să am 2 ani și o zi în Austria. Da, pentru că plănuiesc să postez clipul ăsta luni. Așa că așezați-vă, pregătiți-vă feedback-ul, pregătiți-vă vorbele, uitați-vă la tot clipul. Ce îmi place și ce nu-mi place în Austria. Experiențe, trăiri și așa mai departe. Nu o să povestesc acum toate experiențele mele și toate trăirile mele. Am făcut o listă cu 4 lucruri care îmi plac în Austria și 4 lucruri care nu îmi plac în Austria. Ca să nu fie foarte lung. Și așa am făcut destul de mult brainstorming până să mă decid care și cum ce să aleg și ce să nu aleg. Și o să încep cu ce lucruri îmi plac. Number 1. Rezolvi repede ce ai de rezolvat. De exemplu, în România, dacă ai de rezolvat ceva pe la poștă, pe la nebunii, pe la ANAF, pe la gunoaie din astea bănci, mergi și stai ore întregi pe la rânduri, pe la ghișee, ai de a face cu tot felul de funcționari publici scârbiți de viață și de jobul lor și de toți oamenii pe care îi văd zi de zi și ai nervi din cauza asta, plus nervi pentru locul de parcare. Ei bine, în Austria nu prea am dat de chestia asta, sau cel puțin până acum nu am dat de chestia asta. De fiecare dată când am avut o problemă sau ceva de rezolvat, mă duc și am rezolvat-o. Uneori am avut nevoie de programare în avans, dar cam atât. Și programările se respectă aici în Austria. Deci dacă îți faci o programare la ora 3 după masa, la ora 3 după masa ești acolo deja și ești primit și ți se rezolvă problema sau ești ajutat în problema ta. Și asta mi se pare un lucru bun și România ar trebui să găsească o soluție. E un lux din punctul ăsta de vedere în Austria. Că poți să mergi liniștit oriunde, că nu stai 3 ore și în general cam în jumătate de oră ți-ai rezolvat problemele. 2. Infrastructura. Da, România nu are autostrăzi. Are 2 metri de autostradă și cam atât. Încă nu poți să ajungi la mare dintr-un punct al țării. De exemplu, din Arad, dacă vrei să mergi la mare, nu poți să ajungi mergând doar pe autostradă, pentru că nu avem autostradă până la mare. Avem autostradă până pe la Sibiu, care nici aia până la Sibiu, din câte știu eu, nu-i gata. Poate mă înșel, dacă mă înșel, corectați-mă în comentarii. Și ai de mers până naționale, pe județene, pe nebunele din astea, ceea ce e nașpa. În Austria, cam în orice direcție vrei să mergi, orice oraș, orice loc, cam ai autostradă și asta e un lucru bun, pentru că ajungi destul de repede și nu prea ai ștau. Pentru cine nu știe ce înseamnă ștau, e ambuteaj. Da, cred că așa ar fi corect transcris. Există câteodată, pentru că mai sunt lucrări pe autostradă, mai sunt accidente și aici e normal să fie câteodată, dar în general te-ai urcat pe autostradă, te-ai dus, tati meu, drum bun. La fel și drumurile naționale, la noi în România de tot căcatul. Din păcate, în marea majoritate a zonelor sunt foarte, foarte multe zone. Aici, în Austria, drumurile naționale, județene, autostrăzi, toate sunt, decente. Decente, adică nu că decente, foarte bune, poți să mergi lejer. Nu am pățit până acum niciodată, bine, în afară când se făceau ceva lucrări sau dacă era ceva accident. Dar când era liber, gen niciun accident, nicio lucrare, niciun nimic, nu am pățit niciodată să trebuiască să mă duc sub limita legală. Niciodată. În România, din păcate, merg de foarte multe ori pe drumurile naționale și așa mai departe, județene naționale și așa mai departe, cu viteză sub cea legală, ca să nu spargi mașina în două. Și așa o spargi în două. Așa că, da, România ar trebui să lucre și la chestia asta, ca să avem autostrăzi, să avem infrastructură, să nu ne rupem mașinile în două. 3. Educație în trafic. De câte ori ați auzit chestia asta în România? De câte ori ați auzit pe cineva să zică că în România există educație în trafic? Niciodată. Deci aici chiar există educație în trafic și cred că asta e valabil pentru cam orice țară din vest. Germania, Austria. Mai vezi câteodată că n-am există pădure în uscături, cum ar fi eu, de exemplu, sau alți români care, ni se activează sângele, particulele de sânge din noi.
alea de român și când mergem pe stradă, când mergem cu mașina, cu bicicleta și așa mai departe, mai găsim noi câte o variantă de românească. Că am ratat o intrare sau o ieșire sau un viraj și hai să facem un U-turn, să ne întoarcem. În general, lucrurile stau destul de ok din punctul ăsta de vedere, atât printre mașini, cât și printre motocicliști. Da, și aici în Austria motocicliștii filtrează traficul și nimeni nu are nicio problemă cu chestia asta. Nimeni nu comentează, nu-i ca la noi, că oamenii comentează și se iau în gură cu motocicliștii, fraierilor. Ar trebui să-i lăsați pe motocicliști, pentru că dacă ei au o posibilitate, lăsați-i să meargă, frate. Printre bicicliști am întâlnit o dată sau de 2 ori că mereau aiurea pe mijlocul drumului, nu mereau pe pistă și atunci nu prea puteai să-i depășești, că vineau mașini din față și aici trebuie să ții un pic de distanță față de biciclist, nu e ca la noi. Aici dacă te vede că ai trecut pe lângă biciclist la niciun metru distanță, ai cam belit. Dacă nu te-au văzut, atunci, habibi, everything is possible. Și bicicliștii și trotinetiștii sunt destul de ok. Deci respectă traficul, nu se bagă ca proștii, nu o să-i vezi burând și să ai emoții că Nea Vasile nu știi când îți taie calea. Sau Piciu, băiatul lui Piciu, care are 10 ani, 11 ani și merge cu trotineta, nu o să vezi chestia asta. Aici până și copii știu reguli de trafic sau au educație în trafic. 4. Ai asigurare medicală. Aici dacă ești angajat, ești automat asigurat medical. Și 2 la mână, nu numai că plătești asigurarea medicală, ai și beneficii de acolo, pentru că dacă, de exemplu, ajungi într-o situație în care să ai nevoie de operație, indiferent din ce cauză, asigurarea de sănătate îți acoperă chestia asta. Deci nu-i ca la noi că ai asigurare medicală degeaba. Din păcate, asta e la noi. Ăsta e adevărul în România. Adică eu n-am auzit până acum de vreo fază în care să am nevoie de operație și să nu trebuiască să plătesc sute de mii de euro sau de lei. Sute de mii de euro nu cred, dar de lei mai mult, ca sigur că da. Aici nu ai problema asta. Aici te-ai dus la spital, ți se fac analizele sau procedurile care trebuie să le facă. Sunt excepții, mici excepții. Bun, am gătat cu cele 4 lucruri care îmi plac în Austria. Astea sunt 4 lucruri care îmi plac. Nu am vrut să scriu prostii, că puteam să scriu foarte multe prostii. Am și scris vreo 2 prostii, după care m-am răzgândit, le-am schimbat, le-am șters. Și sunt 4 lucruri aici, iarăși, destul de... hai să zic serioase. 1. Internetul. Durerea mea. Internetul efectiv e durerea mea în Austria. Pentru că nu mi se pare normal ca în 2023, în secolul 21, să nu ai internet mai mare de 200 de mega. Mă doare chestia asta, pentru că e un chin pentru mine, mai ales atunci când vreau să fac stream. Pentru că acum am cu ce să fac stream, dar am cu ce să fac stream. Și nu-i vorba numai de stream în general, ci de internet în general, pentru că cel puțin aici, în zona mea, nu am găsit internet mai mare de 200 de mega. Asta înseamnă 200 de mega download și 20 de mega upload. Am găsit fie foarte, foarte scump și ajunge și la preț imediat. Deci internet mai mare am găsit fie prea scump din punctul meu de vedere, fie nu există posibilitate de instalare de internet mai mare aici. Din câte știu eu, în România cel mai mare pachet de internet e de 1 giga, adică de 1000 de mega, ceea ce e bine, pentru că acolo ai de unde. Mai bine, în Austria, aici în zona mea, 200 de mega e maximum. În alte zone mă gândesc că, de exemplu, la Viena, la Graz, în orașele mai mari sunt pachete mai mari, ai posibilitatea să-ți cumperi și de 1000 de mega. Oricum sper să se întâmple ceva, să bage și aici internet, măcar de 500. Dar, prețul. Deci în România, când am avut ultima oară abonament la internet, plus televiziune, cablu, am plătit undeva la 70 de lei, cred că 60-70 de lei. E bine, în Austria, pentru internet de 200 de mega plătești 70 de euro. Deci diferența 70 de lei versus 70 de euro și internetul e doar de 200 de mega. Și mi se pare foarte scump. Deci dacă 200 de mega e 70 de euro, nici nu vreau să știu cât ar costa un internet de 1000 de mega de la providerul meu. Oricum mi se pare foarte, foarte scump și nici
calitatea internetului nu cred că e prea wow. Bine, până la urmă nu are rost să mă plâng pentru că sunt într-o zonă nu foarte mare, ca să spun așa. Nu stau într-un oraș mare, stau într-un orășel mic și n-ar trebui să mă plâng, dar mă plâng de chestia asta pentru că suntem în 2023 și nu avem internet bun. 2. Angajările. Și când zic de angajări, nu spun că e imposibil să te angajezi. E posibil, chiar dacă nu vorbești limba germană, dar dacă vorbești limba germană e mult mai posibil. Dacă nu vorbești limba germană, e un pic mai greu. Modul de a fi angajat e un pic stricat din punctul meu de vedere. Sau, mă rog, pentru noi nu suntem obișnuiți neapărat cu modul ăsta de a fi angajați, pentru că în România când ne angajăm, semnăm un contract pe perioadă nedeterminată, din care 3 luni sunt perioada de probă și în 3 luni poți să fii dat afară oricând sau poți să pleci tu oricând, fără să stai în preaviz. Aici, în Austria, de cele mai multe cazuri, o să ai contract pe perioadă determinată, prima oară pe 3 luni, după care ți se prelungește sau nu. Și problema cu chestia asta și ce mă deranjează sau ce mă enervează e că să zicem că ți se prelungește după 3 luni pentru încă 6 luni, dar după alea 6 luni nu știu dacă o să-ți prelungească. Firma, abar n-am, nu mai vrea să te țină sau nu știu din ce, orice alt motiv ar fi el. Și mi se pare un pic nașpa că nu ai siguranța aia 100% că ai un job stabil. Până la urmă că nu poți să zici că e stabil, pentru că poate ți-ți place jobul respectiv, te simți bine acolo și ar fi nașpa sau îi nașpa, credeți-mă pe cuvânt că chiar e nașpa să îți vină acasă hârtie sau să fie anunțată la lucru. Vezi că din data de nu mai rămâi. Asta e, cu asta trebuie să trăim. Nu știu dacă peste tot se aplică aceeași chestie sau nu. Din câte știu eu, cam da. Cam da. Deci cam oriunde vreți să mergeți și firmă mai serioasă, mai mare, o să aveți problema asta, să zic așa. Nu-i problemă neapărat, dar o să întâlniți chestia asta. Numărul 4. Engleza. Iar suntem în 2023. Și în 2023, secolul 21, chiar am pretenția, mai ales de la tineri. Hai că de la bătrâni, hai să zicem că e de înțeles. Nu e de înțeles. Ok, bătrânii nu. Dar ăștia mai tineri, până în 30-40 de ani, să nu știi să vorbești limba engleză, mi se pare de-a dreptul jenant. Adică nici eu nu vorbesc cu limba engleză, wow, cât de bună. Am destul de multe greșeli gramaticale. Nici asta nu e ok neapărat, dar măcar vorbesc limba engleză și o înțeleg. Adică dacă vine unul și mă atacă în limba engleză, o să știu de ce mă atacă. Dar aici în Austria, fai de pula mea, iarăși, în zona mea, îi durere, frate, pentru că, băi, oriunde mergi și întrebi dacă vorbește limba engleză, o să-ți spună că nu, sau foarte puțin, dar nu-ți răspunde în limba engleză, îți răspunde în limba germană. Eu am avut problema asta la început pentru că nu vorbeam absolut deloc limba germană, nici nu o înțelegeam. Acum o înțeleg cât de cât și o vorbesc cât de cât și e un pic mai ok. Dar atunci când am venit în Austria, efectiv eram pierdut în lume și dacă mergeam la magazin sau la un supermarket sau aveam nevoie de ceva, nu știam cum să întreb în limba germană, pentru că degeaba îmi traduceam pe Translate, că nu puteam să reproduc absolut deloc. Și când întrebam dacă vorbește angajat de acolo, vorbește limba engleză, de marea majoritate a ocaziilor mă loveam de un nu din ăla sec și urât. Și asta fie că nu știu limba engleză, fie că nu vor. Acum eu sper că nu vor. Că știu, dar nu vor. Dar nici asta nu e ok să nu vrei. Pentru că trăiești în 2023, ești în Europa și până la urmă asta e o zonă cât de cât turistică și dacă îți vine un turist, de exemplu la Formula 1, pentru că stau destul de aproape de Formula 1 și să nu știi limba engleză e nașpa. Sau să nu vrei să vorbești limba engleză că vezi, Doamne, ești austriac. Asta mă nervează într-adevăr. Asta e destul de deranjant. Probabil dacă mă duc la Viena sau la Graz și am nevoie de suport și nu întreb de cineva care vorbește limba engleză, cu siguranță o să primesc ajutor și suportul ăla de care am nevoie. Numărul 4. Vremea. Vremea e o durere. Iarăși, o durere foarte mare în Austria, pentru că e schimbătoare cam în toată perioada anului. De exemplu, vara, astăzi faci plajă, mâine te îmbraci în haine de toamnă, iarnă, deci aici iarna într-adevăr, nu există că azi sunt minus 10 grade și mâine sunt plus 10, nu prea
Nu cred că am văzut chestia asta niciodată. În schimb, vara, toamna, primăvara, îi cam... Primăvara e mai mult iarnă încă și toamna e mai mult vară și vara e mai mult toamnă. Așa, e încurcat. E încurcat. Ideea e că vara poți să ai ziua 25 de grade și noaptea să ai lejer 10-15 grade. Iarna, v-am spus, iarnă, cred că mai rar se întâmplă să fie minus 10 grade astăzi și mâine să fie plus 5 sau chiar 10. 10 nu cred niciodată, nu țin minte să fi fost azi minus 10, mâine plus 10, dar un plus 5 cam da. Dar în schimb iarnă și vara e enervant, că nu știi cum să te îmbraci, azi e cald, mâine nu, sau acum e cald, mai târziu poate nu, ploi în continuu. Vara asta, de exemplu, cred că aproape toată vara, de dimineață până după masă era super cald, bătea soarele, era super cald și după masa începea ploaia și se recorea și nebunii de genul ăsta. Și asta e un pic enervant, că nu știi cum să te îmbraci, nu știi cum să faci, dracu răcești. Așa, și încă o chestie legată de iarnă. Iarna, dacă nu ești șofer sau nu ai experiență, nu te văd bine, pentru că marea majoritatea zonelor din Austria sunt în deal sau pe munte, sunt urcări, străzi înguste. Dacă ninge aici, ninge de obicei mult. Nu ninge în fiecare zi, nu ninge toată iarna, dar de 2-3 ori se întâmplă cu siguranță ca 2-3 zile să ningă urât, să se depună foarte multă zăpadă și sub zăpadă să fie gheață și zăpada să fie și de vreo așa 3 degete. Asta e nașpa, că nu prea poți să conduci ca lumea și trebuie să fii foarte atent și să ai experiență din punctul meu de vedere sau să știi ce să faci în situații speciale, pentru că se pot întâmpla multe chestii în cazuri de genul ăsta. Din punctul ăsta de vedere să aveți grijă dacă veniți în Austria, pentru că puteți să prindeți vreme de tot căcatul, să aveți lanț la voi, neapărat să aveți lanț la voi, să fiți safe. Cam atât și cu videoclipul ăsta. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să vă abonați, să dați un like, să dați un share, să vadă cât mai multă lume. Aștept și pe serverul de Discord, aveți link în descriere și în fiecare vineri și sâmbătă facem live pe Kik de la ora 21, ora României. În străinătate vă descurcați voi. Vă pup, ne vedem data viitoare, să aveți grijă de voi. Pa, la revedere, pa!